Bună ziua, aveți imagini dintr-o clădire a primăriei sector 1. De desubt este un sediu al biroului electoral sector 1, iar deasupra un spațiu alocat Direcției de Investiții în Salubrizare a primăriei sector 1. Are loc aici un mare scandal. O veți avea în curând în imagine pe Clotilde Armand, candidata USR Plus pentru sectorul 1, ca și primar al sectorului 1, deși Dan Tudorache spune că el este adevăratul primar. Ei bine, cei de la USR Plus acuză faptul că ar fi surprins niște membri PSD sau, mă rog, simpatizanți PSD, ne vom lămuri cât de curând, cu niște plase pline cu procese verbale care ar fi fost aduse aici. Mai spun cei de la USR Plus că acest loc, care ține de primărie, ar fi fost transformat în sediu de campanie, ceea ce nu este deloc în regulă, având în vedere că cetățenii dau bani pentru acest lucru. Dar o avem alături de noi pe doamna Clotilde Armand. Ce s-a întâmplat? Este aici poliția criminalistică, am înțeles că au fost și jandarmii, că ați avut niște reclamații, niște sesizări. Vă rog să ne povestiți despre ce e vorba. Da, colegii mei candidați sunt aici, erau în fața biroului local de sector, pentru că vrem să urmărim situația. Acolo sunt sacii de voturi, vrem să știm exact ce se întâmplă. Și n-aveau voie să fie un biroul electoral de sector. Erau afară biroului electoral când au văzut niște persoane care ieșeau din BES, o să spun, cu tancuri de hârtii care erau procese verbale, ștampilate, semnate, originale. Okay, aceste procese verbale au fost de fapt aduse la etajul 2 clădirii. La etajul 1 este biroul electoral de sector, la etajul 2 este Direcția de Salubrizare a primăriei sectorului 1, este o instituție publică, este primăria sectorului 1, Direcția de Salubrizare. Și sesizând organele abilitate să ancheteze ce se întâmplă cu aceste procese verbale care sunt aduse aici, am putut să intrăm în primărie, unde am văzut și procese verbale completate parțial, unde am văzut diferite elemente care ne arată că aici a fost de fapt un sediu de campanie. O să vă întreb pe o secundă, pentru că ne arată colegul dumneavoastră. Pentru cei care ne urmăresc, nu putem da live din clădire pentru că nu este semnal, dar cei de la USR Plus au intrat și au filmat aceste procese verbale, le aveți acum în imagine. Vom continua după aceea dialogul cu Clotilde Armand. V-am întrerupt, vă rog? Da, atâta tot. Acum, organele abilitate fac anchetă lor. Nu este în regulă ca o instituție publică, o direcție a primăriei. Aici sunt salariați a primăriei, este un spațiu al primăriei. Nu este în regulă ca aceste spații, persoane să fie folosite în timpul campaniei pentru campania electorală. În sala care este acolo vedem pe flipchart numele candidaților, numărul de voturi, vedem pe diferite hârtii așa, indicații clare că aici s-a monitorizat situația voturilor, avem aceste procese verbale. Suntem îngrijorați și din privința proceselor verbale care sunt extrem de importante într-o alegere, pentru că sunt baza pe care se construiește, se stabilește cine a învins și suntem îngrijorați pentru că aici este un bun public și care a fost folosit în interes de partid. Deci, înțeleg că pe de-o parte îi reproșați lui Dan Tudorache că a folosit o instituție publică, spațiu, resurse, inclusiv umane, pentru a câștiga un nou mandat, pentru a monitoriza alegerile, și pe de altă parte înțeleg că suspicionați tentative de fraudare a alegerilor. Dan Tudorache susținea în cursul zilei de astăzi că el este adevăratul primar, ca să mă exprim așa, care avea cu 200 de voturi peste dumneavoastră. Da. El nu este abilitat să spună asta. Eu am urmărit foarte clar toate aceste procese verbale. Pot să vă spun că ajung la niște numere care sunt complet diferite. Puteți să verificați și ce a fost publicat de biroul electoral de sector, așa că matematica va învinge. Vins la primăria capitalei deja. Am învins aici.
Eu vreau doar să fac ordine, să mă asigur că în viitor lucrurile sunt clare, ce este interes public este interes public, ce este interes de partid este interes de partid, ce este interes privat este interes privat și nu sunt amestecate lucrurile. Dar credeți că aici s-a încercat fraudarea alegerilor? Eu am spus mereu că lupta va fi fără milă până în ultima clipă. Și de ce am fost aici? De ce am stat toată noaptea aici? De ce toți colegii mei n-au dormit? De ce nici eu n-am dormit? Pentru că ne păzim voturile, vrem să avem niște alegeri corecte și vrem ca cei care a fost ales de cetățeni să fie cel care este primar. Și lucrurile sunt clare, de fapt, e clar că USR Plus și candidatul USR Plus susținut de PNL, adică eu am câștigat, dar trebuie până la capăt lucrurile să fie făcute în regulă. Mulțumim, am vrea să vorbim și cu unul dintre cei care a surprins persoanele care erau cu plasele de procese verbale. Ne povestiți și dumneavoastră, vă rog, ce s-a întâmplat? Am câțiva colegi la ieșirea din această clădire, unde funcționează BES-ul, Biroul Electoral de Sector, și am văzut 4 tineri ieșind cu niște sacoșe și unul din ei având în brațe un tank consistent de procese verbale. N-am alertat, fiind neștiind de unde vin, am crezut că vin din Biroul Electoral de Sector, ceea ce a fost foarte grav. I-am interpelat, 3 dintre ei au luat-o ușurel la fugă, celălalt cu procesele verbale a rămas pe loc, interpelat de colegii mei, eu m-am dus după ceilalți, i-am rugat să stea un pic, să stăm de vorbă, văzând că au început să fugă, am chemat o echipă de jandarmi care au legitimat, deci acum dacă poliția are nevoie de martori, datele lor sunt preluate de echipa de jandarmi. Aveau niște laptopuri, plecaseră cu niște laptopuri și iar colegii mei l-au urmărit pe tânărul cu procesele verbale și au descoperit această locație deasupra biroului electoral central, vă dați seama, un sediu de campanie mascat în sediul acestei direcții de salubrizare. Mulțumim! Haideți să încercăm să luăm și un cadru cu flipchart-urile. Vă reamintim că acesta este un spațiu al primăriei deasupra biroului electoral de sector și spun cei de la USR Plus, Clotilde Arman și colegii ei, că de aici s-au monitorizat alegerile și că practic acest spațiu ar fi fost folosit în interesul lui Dan Tudorache pentru ca acesta să își asigure câștigarea alegerilor. Deci, practic, bunuri ale primăriei, resurse ale primăriei folosite în scop personal. Când am venit noi, cei de la Poliția Criminalistică, unii dintre ei părăseau clădirea însoțiți de niște cetățeni, alții erau aici sus, deci să fac cercetări. Vom încheia aici transmisia noastră live, căci poliția trebuie să-și continue cercetările și ni s-a pus în vedere că trebuie să părăsim acest spațiu rapid pentru că, așa cum vă spuneam, au loc cercetări. Vă mulțumim celor care ne-ați urmărit, revenim la dumneavoastră cu informații cât de curând. O zi bună!